O femeie de 51 de ani a murit într-o clinică privată din Târgoviște, chiar în timpul unei investigații pentru care s-au folosit substanțe de contrast. Marina Andrei vine cu toate informațiile. Marina. Bun găsit, o femeie de 51 de ani din Târgoviște a murit după ce cadrele medicale de la o clinică privată i-au administrat substanță de contrast pentru a efectua o serie de investigații imagistice, întrucât aceasta suferea de cancer la sân. Femeia descoperise în urmă cu câteva luni că are cancer. A urmat o cură cu citostatice și se pare că nu suferea de o formă atât de gravă. Ulterior, aceasta a mers la o clinică privată cu trimitere de la medic pentru a efectua o ecografie computerizată în zona torace. Pacienta nu s-a simțit foarte bine în acea dimineață, dar a crezut că este din cauza citostaticelor. Când a ajuns însă la clinica privată din Târgoviște, medicii au dat să bea substanță de contrast, iar la un moment dat, în timpul investigației, femeia s-a ridicat și a început să tușească foarte tare și să respire greu. Imediat, cadrele medicale au chemat de urgență o ambulanță, iar din păcate, într-o oră a fost declarat decesul femeii.